Ața casă, vezi coțeții astea învenite cu... Ora vă cam Cu ploci. Nu, cu ploci. Ața era mihte pe chiro, era sculii de... Nu-ți desfață. Sculii de tot. Pe naga băieții, că... Vedeți, nu cădem de... Nu. Ia timulară cum trați în pade, bă, băiete. Cum trați în hoară, mă, bășată. Filmează o ațezat. Hoara Filmez, mă. Eu să amintă tatea meu. Aoasa minte tati al Toma Gianac face protul film pe limba românească. Piciorul al Toma al Giangalidadi. Al machiolidadi. Al machiolidadi. Ea este casa al machiolidadi, vă spun toră, eu asta să-mi merg acolo. Fusti fac cu cadrul ății. Are șmer. Vă năzeam și la casa al machiolidadi. Acum vă năzeam să caduri. Toră vă bag pe Facebook. Vin la casa al papului. Ia, te așteaptă mulara papul tu. Ia, mânzea. Eu. Haide-l armâname, soi vrute. Ia ce-o cu mare asta. Ia cum are. Cu ele! Și a ce-o cu mare asta. M-am uitat de chețurile cum era, băi, nu mai ți-l minte și era și cu chețurile când dată trecut. Ea este casa al papumachi. Ia ți-au coțea. Hai să... Lasă-ne puțin acolo. Costă mari! Himnul jopului. O, bună ziua! Bine! Păi Nicola, ună cadru. Aua ce să înarbinești. Și să... E. O vezi câldrămălul vechiul? Ia vechi. Dimoscopule câldrămălul, ia. Scoatu, aici scoatu tine. Este câldrămălul de unde... Zățea un cântic câldrămălă, spune-mi ca integră. Nu-i calea Ignatia este? Ea este asta. Calea Ignatia. Cum că Aici de chețurile din Moscopole să dau. Nu, mai era unul. Este calea Ignatia. Să vezi câmbană ți ia se drată pe oate cu nici. Casa al papu Petra. Nu a rămas. Uitați, ți oameni era aici, actarii stilul să dea de oață. Uite să-mi vilea căsurile măninții. Cum le ducem noi? Ploci. Ploci. De la stană, sunt aduse de la stană de la Poci. Poci, așa. De sumul cel mare. Ploci, ăștia, ploci. Ploci aici. Coiți să-mi vilea. Ele știi. Chirpia să-mi vilea. Deci sunt ploci de murmință. Aici este șopătul al Bacu. La bac. Ștora nițem că te cheatra ciolaca eu al papu. Mușata gură, smela și năoară, dulți-ți te bașdății. Un amură de utrițea papu de avă și țiminată de el, de chirolul lui, așa. Dacă nu văi, ia o vezi? Așa, domne. Dulce este? Haideți. Ia sti căniari. Patru de frați, Papu Nida, Papu Cota, Papu Risti și Papu Petra. Aici era al papu Cota, aici era al Papu Risti, eu ne afităm noi cu Cerciu, aici acasă, ața era al Papu Petra și aici al Papu Nida era. Și un frate avea țimuri Tomerichii, Nic Kolakovski. Și aici? Aici te cheatra al ciolaca eu. Acolo era pe pantaloni. de ficior. Aua fă cadruri. Aua, Aua fă cadruri. ea este cheatra al papu atăl zău. Machiolidadi. Spune, Tora, spune. Aua ne aflăm tu măhălălul din sus, măhălălul al Nijopului, avea 4 măhălați. Aua ține zicem măhălălul din suprății astăzi. Aua era femeile al ciolacanii. Toist locația era Papu Cota, era 4 frați. Era Papu Nida, era Papu Risti, Papu Licea și Papu Petra. A oacit pe este chiatra era și Papu tu atăl. A este chiatra oții
juca 40 de cilimeni peste chiatra oții. A jucat Gugu, să ascunde, de ța parte, și ginea după aia, ca pugii cum scutea este capul, așa ce șnăși. Era mare harau, că era mult avut hoara și era toți de dun. Care asfițea oații, știi, că de 3 zări îți băga numții, că în acurchea. De joi seară că îți băga sămita, joi seară, vinere, că ne scutea pe aia, sâmbătă, mas era numta ali fetii, dumânica la încurunare și luna după aia năzea pe dulce răchii la învesta. Și nu-mi se permânește și... Permânește tuti, că pe aia țali Nicoluții era. Pe 16 de fălcări cum era, a noștri vrșiroții era. Când o lua fata din casă, cum era procedura de nuntă, când o lua fata din casă, când scutea tatăl fata din casă și cânta socurul, nu te rădi, fata nică, nu vinu la noi. Dipa și vă drâm toalantul ființei voștri. Vă vezi? Așa vă minte, e cum? Așa era cânticul. Dar apoi a lunea, când nădze, ta sumplă apă la șopat în vesta, umpli sor, uversă frate. Acela era cânticul. Știi, ca fi una iurție avea cântiți. Și tahina aștepta cu pitile. Și Se făcea în vesta vesta nau. Știi, unul tărații aveam o legătură, că avea Macedonia cu azății astea, bitule maxus de oa, rămânii de oa și din Curceau. Zicea, când dădea în vestă astea de coții și zicea, când luară din Curceau în vestă, zicea, vestă n-au din Curceau, bași în mâna lui Câțau. Câțau era socra. Aki găsești, ea câte avea legătură Curceaua cu este partea de oații. Așa este. Tot la cum oații vedem. A oații este. Aceea nu poți trece, Cât ce nu poți? că e închis. Ia? Chisii cu cleaia. Ba. Dați nu ordine tot tipul tăți. Nu v-ați posta streți, Nu v-ați posta streți. întineți. Nu Fete poți. vă întineți. Mă, Aici ce casă, știi, era pe dau pe tomă. Ei, Cerciu, Ei, să-i pe copii de vigără, mă vrei să... Cu era este ca? Al papuriste, este pe Are chiroi, 600. Hai că nu avem chiro mult, nu avem chiro. este parte. Tora o vedu, zeu tora înganar. Ție este go. Acoții este chiatra al Iorgu, de acoții era frontul, ți zbite franțuzii cu germanii, tu chirolul. Haide, Al ce-ți fac? protopolim ți era. Ți jale mare, polimul balcanic ți era. Și acoții, zicem, zduc pe patămă, de acoții zduc la lacul lacul mari, și depună de partea de prespă. Poți albi. Băratul calța, vezi cu des? M-am mutat la cum are pe frămtil albă și pe daule cicioare. Masa avea dau, nu era de măzlăchi. Care 3, ia să te de măzlăchi. Ce e De măzlăchi este de reproducție. A, ce more. Reproducție. Ti măzlăchi, nu am amuzat zborul, ești Poate naturalul ia să turcesc vițani. zbor de măzlăchi, poate ia să turcesc mama de reproducții ale... Nu-i turcesc de-a noștri, de măzlăchi de-a noștri este. Poate? De mare, de măzlăchi, ața asta. Scopule, bre, frate. Unul era. Aici sunt scâmbi de moscopole, nu de moscopole, mai este... Este unul Așa soi. cale de Ignatea, de moscopole, cât iuți bitisește să cale tora? Aici se pitisește bitului, de apoi alea, campul până în sărună. Până surună, haide. Și aici zic că, haide, istoria o aia este. Pe o trece acumulările, nu? Pe o acumulările și cu Oații tot. și pe dărveni, pe calea de ocră de țigâni. Aici este... Cât are calea este 600 de ani. Mă mult are lăi. Cam mare. Mă mult. Cam mare. La un îniliță. Mă, cam mare. Cam de un îniliță de ani. Poate să zic că... Tașcul, de deșnița, tatăsul al... Tașcul babă era Tine mindește, avea papa meu calea, oai, tățea calea armânească de mii de ani, aveam casa lângă calea este. Tine o azi vine aici. Ivan nu este înapoi. Erai ploarea, mă? Nu era boală. Eram în armă cu mașina, tu treacă în mânele n-ai. Azi vine să stai, nu știu mâna.